rămâne nespus? Multe, foarte multe rămân nespuse. De ce? Pentru că ne este indiferent sau pentru că ne este frică? Dacă am ajuns să ne fie frică, atunci este grav. Și cu cât vom ascunde mai multe sub tăcere, atunci cu atât ne vom scufunda mai mult. Și li se va părea că ne-au învins. Dar cine sunt ei, cei de care ne este frică? Mihai Eminescu scria în 1881 în ziarul Timpul că statul demagogic este prea dominat de interese zilnice și personale și este condamnat să fie slab și înăuntru și în afară. Am hotărât să-mi încep podcastul cu un celebru gazetar și publicist care se opune acestui val, valului de știri false și valului de informații care ni se servesc la comandă, maestrul Ion Cristoiu. Bună seara, maestre! Bună seara! Credeați vreodată că vom retrăi realitățile timpului lui Mihai Eminescu? Mi se pare că retrăim o era a totalitarismului. Nu cred, am văzut introducerea noastră. Eu nu cred că lucrurile nespuse sunt pentru că jurnaliștii se tem sau oamenii de dictatură, de stat, ar fi ideal dacă s-ar teme, și pentru că există un fenomen în post-decembrie numit, eu îi spun, teroarea consensului. Ramone, în celebrul interviu cu Castro, îi spunea cenzura consensului. Sunt anumite momente când, în urma unor manipulări, opinia publică devine isterică, își asumă un punct de vedere și este foarte, foarte greu să vii și să spui în scris sau pe Facebook, pe rețele sociale sau la televiziune sau într-un podcast să pui întrebări, pentru că isteria aia, sigur, durează vreo 2-3 zile, 4, dar în perioada aia e bine pentru cei lași să tacă. Așa se explică faptul de ce eu întotdeauna am fost împotriva acestei cenzuri a consensului și mi s-a dus și faima de gică contra. Nu sunt gică contra. Nu suport deosebirile noastre care n-ați trăit în comunism. Eu nu suport unanimitățile. Adică la un moment dat fie că spune statul, fie că spune presa, X este gri și noi trebuie să afirmăm într-una că e gri și să nu zicem, dar poate nu e gri, poate e și un pic alb sau negru. Mă rog. Am citit analiza dumneavoastră de pe blog legată de împărțirea funcțiilor publice. Am văzut că ați fost tare nemulțumit de ceea ce dumneavoastră ați numit cederizarea țării, când coaliția din 1996 a schimbat oamenii PDSR-ului cu oamenii CDR-ului. Și anume sacrificarea profesioniștilor de dragul clientelismului politic. Deci dumneavoastră nu ezitați să fiți un partizan al profesionalismului. Dar ce înseamnă asta? Înseamnă că profesioniștii, chiar dacă aparțin unui partid politic care a deținut puterea, să fie încă păstrați în funcții? Cederizarea a fost nu numai... Eu prin cederizare la vremea respectivă numeam înlocuirea în funcții, inclusiv la TVR, deși eu sprijinisem CDR-ul în perioada de opoziție, cu oameni de ai CDR-ului, indiferent că cei înlocuiți erau buni sau răi. Cederizarea a avut loc și în perioada interbelică, de fiecare dată când venea un guvern la putere, schimba totul, dar oricât ar părea de ciudat, a avut loc și în comunism, pentru că și în comunism, la un moment dat, după 48, cel puțin la noi, regimul comunist, cu diferitele sale înfățișări, și-a adus, nu știu, în loc de inginer șef, sau ingineră șef, o țesătoare numai pentru faptul că ea era de a Partidului Comunist. Și aici nu vreau să mă lungesc. Sunt două feluri de nefolosire a profesioniștilor. Cea tradițională, cum era și cederizarea, adică vine un partid și la putere și aduce oamenii lui, nu întotdeauna este rău, pentru că mi se pare normal că dacă vine un partid suveranist la putere, se pune la televiziune un profesionist, dar suveranist. Și aici nenorocirea că în regimul Claus Iohannis, în ultima vreme, avem de-a face cu un clientelism de cumetrie. Deci, cei
puși în funcții care înlocuiesc pe cei buni nu sunt oameni de-ai partidului, profesioniști. Nu știu. În perioada de opoziție, partidul și-a adunat în jur profesioniști, jurnaliști, ce vreți, preoți, de toată, militari, și apoi când vine, pune nu. De data aceasta sunt nepoți cu metri și ca să închei nenorocirea în ultimii ani e faptul că nici nepotismul în sine nu e rău, că poate ai un nepot care e genial. Noi avem cei mai proști nepoți din istoria României, adică nepoții care sunt proști. Asta este nenorocirea. Cumnatele care sunt puse sunt proaste, sunt proști profesioniști. Asta este o mare problemă a României și de acum și dintotdeauna. Am înțeles. Vă întreb pentru că totuși există riscul ca lăsând profesioniștii altora să rămână tot sistemul pe care l-au creat cu afaceri și interese ascunse și atunci, știți, se pune din nou mâna pe telefon și se spune atenție, e omul meu sau faceți ce vreți, nu mă interesează. Așa cum de fapt se face acum și cum s-a întâmplat mereu. Eu chiar nu cred că ar trebui păstrat niciun om, chiar dacă este profesionist, dacă a lucrat pentru cei de la putere. Dumneavoastră, văd că sunteți un fel de Robespierre, ca să nu spun chiar Lenin, când o să ajungeți la putere, îi dați afară pe tot și îi aduceți. De acord, sunt de acord, dar v-am spus încă o dată. Și vorbim, să luăm un profesionist, procurorul, da? Procurorul, misiunea principală a procurorului, care seamănă cu cea a detectivului și cu cea a jurnalistului, este de a afla adevărul, da? Procurorul începe o investigație, dar profesionistul care e procuror începe investigația nu pentru că i-a zis partidul sau pentru că victima este dușmanul partidului, că îi se pare lui. Mult mai important, procurorul, știți bine că vă pricepeți la drept, nu pleacă la drum, la investigație cu principiul el e vinovat. Dacă la capătul investigației rezultă că cel pe care îl consideră suspect el nu are probe, pentru asta renunță. Problema ceea ce spuneți dumneavoastră a acestor profesioniști, să zicem, în ghilimele, și care sunt putreți compromiși, nu ei sunt de vină. Sunt și niște tipi care inițial au fost profesioniști, da? Și care la un moment dat au văzut că nu e rentabil. Și un singur lucru vă spun, mi-este limpede că în cazul atentatului, a fost atentat la Trump, nu cred că cei de la Secret Service au fost complici. Cred că cei de la Secret Service erau deja politizați, care e foarte grav. Adică știau că Trump e dușmanul administrației Biden și a zis, lasă-l în pace. Deci, în sensul ăsta este. Și în America avem de-a face cu FBI, cu justiție, mai ales justiția, cu presă, nu mai spun, care se politizează. Atunci facem un termen ca să fim amândoi de acord. Îl dăm afară pe profesionistul care s-a deprofesionalizat. Da. Păi, da. Deci, prin deprofesionalizare înțeleg tocmai tentația aceasta de a nu-și face meseria. Dar fiți îngăduitoare că până la urmă de vină este politicul care îi folosește. Pentru că tu ești, hai să fii serios, ești, nu știu, jurnalist, lucrezi la TVR, ți-ai făcut și în perioadele anterioare, ai muncit ca lumea profesionist, vine un șef nou, te dă afară și atunci e prima lecție pe care o înveți în legătură cu asta. Adică să facem o nuanță. Da. Vreau să sunt gata. Ne aveți să ne împușcați pe toți când ajungeți la putere. Da, e foarte bine, vezi că sunteți tânără. Dar nu întotdeauna. Eu, caracteristica mea și care mi-a adus nedumerirea multor tineri, care asta e faptul că eu nu sunt radical. Am fost la un moment dat radical, dar după asta viața m-a înțeles că lucrurile sunt mult mai complexe, mult mai nuanțate. Dar e bine să fiți tânără ca noastră și să vreți să îi punem trinite pe toți la eșafod.
Atunci haideți să ne referim la putere, la guvern, care este o instituție care este în fruntea tuturor instituțiilor. Ar trebui să lucreze pentru toți la fel. Dar pentru anumite categorii se găsesc pensii speciale, se găsesc bani mulți pentru salarii și pensii speciale. Pentru restul, adică pentru popor, nu se găsesc sume infinit mai mici. Adică la popor merge și cu resturi, nu așa și subordonează guvernul. Și voiam să vă întreb, vă mai amintiți când a început căselnița asta cu pensiile speciale? De fapt, dumneavoastră aveți pensie specială? Nu, că nu sunt nici sereist și nici judecător. Ea a apărut, nu mai țin minte când, dar cred că a apărut din nevoia de a cumpăra oamenii sistemului. Adică fiecare, chiar și CDR, când a venit la putere, chiar și USR, și a zis avem un corp, că se spune, de exemplu, magistrații, căruia avem nevoie să-i facem curte, adică să nu ne-l depărtăm. Și atunci îi asigurăm aceste pensii speciale și în felul ăsta îl cumpărăm. Pensiile speciale sunt un fel de cumpărare a celor din sistem, din servicii. Sigur că și ei s-au lăsat cumpărați. Este o poveste fără sfârșit în România. Fiecare când vine la putere, sper că nu dumneavoastră, zice că abolește această pensie. Este pensie foarte greu. Este foarte greu să iei unui om, chiar și când are un drept abuziv, luat prin abuz, să îi lei. Mai degrabă nu îl dai. Știați că ministrul Predoiu a spus în 2022 că judecătorii și procurorii au nevoie de pensii speciale pentru că pensia este un element al egalității? Adică pentru ceilalți pensionari, pentru popor cum ar veni, pensia nu este deloc un element al egalității. Citez: acest sistem independent de justiție trebuie să fie servit de oameni care nu trebuie să fie expuși unor presiuni legate de statutul lor financiar. Observați că privilegiații au statut financiar, adică pe unii guvernul nostru îi respectă și le creează un statut pe care îl merită, iar celorlalți veșnic le calculează niște pensii și niște salarii, de când le calculează nu mai știu eu de când. Asta fac într-una, calculează și atât. Asta nu vi se pare umilință? Sunt două lucruri diferite aici. Salariile, orice grilă de salarii, fiecare regim îl face în funcție de politica lui. Când au venit comuniștii, în grila de salarii, pe primul loc era activistul. Nu conta. Și, mă rog, pe ultimul loc era, să spunem, specialistul. Deci fiecare regim, repet, când vine, își face, el lucrează cu această grilă de salarii, dar nu pentru a satisface. Presupunând că e un partid politic corect, el când vine la putere are o viziune și potrivit viziunii lui, cei mai importanți sunt gunoierii. Nu știu, în programul partidului, nu, turnicare, uite. Vine un partid suveranist, spune, cei care sunt cu noi trebuie să stimulăm turnicare și atunci asigur că în grila de salarii umblă și dă un salariu mai mare. Pensia este altceva. Pensiile speciale sunt o prostie și inclusiv a domnului Predoiu, pentru că pensia este un fel de depunere la bancă. Deci o generație, cum a fost generația mea, cât am muncit, ni s-a luat o anumită parte pentru pensii, în așa fel încât generațiile viitoare, încât când am terminat noi și n-am mai putut munci, o să munciți dumneavoastră în locul nostru, între timp vi se ia și noastră pentru pensii, ca la un fel de bancă, și când o să fiți, dar nu cred că o să ajungeți de vârsta mea așa de, adică da, Matusaleme, că nu se că să muriți tânără, ci că o să fiți veșnic tânără, atunci vă beneficiați. Pensia nu poate să fie pensie specială. Pensia trebuie să corespundă contribuției tale din timpul vieții, din timpul activității, la fondul de pensii. Un singur exemplu pot să vă dau. De exemplu, eu am fost salariat din 67, am avut jumătate de normă ca corespondent, chiar ca student al vieții studențești, însă
apoi am fost adjunct. Eu am o pensie mai mare pentru că după 1990, în timp ce lucram la Express Magazin, la Express, Mihai Cârciog care era patron, a avut o idee și am contribuit ca la o bancă. Adică am plătit la fondul de pensii o sumă uriașă. N-am câștigat nimic pentru că puteam să o cheltuiesc atunci. Deci asta este, pensiile speciale contrazic, după părerea mea, principiul acesta al contribuției. Restul poate, îi dau un salariu mare, uriaș acum și sigur pe baza salariului va avea, că dacă ai salariu mare, ți se reține la pensie mai mult. O să revin puțin la domnul Predoiu și vă spun că eu sincer, l-aș trimite prin votul meu acasă pe Predoiu, ca să înțeleagă și el că a lucrat doar în folosul unora nu este singurul scop pe care ar trebui să-l aibă un ministru al justiției. Oricum, despre răspunderea magistraților, nimic. N-a făcut absolut nimic cu privire la asta. A fost un fel de fraților, faceți ce vreți. Da, din punct de vedere al politician, domnul Predoiu este un politician de o rară abilitate, că știe întotdeauna să se confunde cu mediul. Indiferent, el poate să fie mâine ministru la aur și vă garantez că nici nu o să se vadă. În cazul de față și la justiție și acum la interne, el a evitat să se certe, deci atitudinea aceasta și față de magistrat și mai nou față de polițiști, nu vine la domnul Predoiu din prea mare iubire, ci vine din faptul să le aibă bătăi de cap. Dacă ai ajuns ministrul justiției și vrei tu să faci revoluție, ai bătăi de cap. Dacă la interne nu mai spun. La interne, puțini miniștri de interne pe care i-am cunoscut și i-am cunoscut foarte bine, când au ajuns, au scăpat de, cum să zic, această mașinărie pe care o alcătuiesc general. E greu, e foarte greu. Este ca și directorul politic la SRI. Mă face să și râd. Vine directorul politic și vine operativul care e în piesă, e de meserie. Ce știe el? Adică așa și din coace la ministrul de interne nu are ce să facă, că vine ea generalii care răspund de infractori de ăla și tu poți să, adică dacă intri peste ei, imediat că ei sunt specialiști, îți scoc un mare scandal, se dau afară. Deci, în sensul ăsta am spus că domnul Predoiu s-a referit la magistrat, nu că îi iubea, ci ca să nu-și spată capul ca ministru. Acum revenind la dumneavoastră, aveți 56 de ani de presă. Este o experiență, nu glumă. Presa este una dintre puteri în România, sau cel puțin așa a fost. Spuneți-mi, vă rog, mai este presa o putere în stat dacă servește interesele guvernului prin contracte? Pentru că, uitați, vă pun această întrebare pentru că am citit analiza dumneavoastră din cartea Zigzag printre gândurile mele despre presă în regimul Antonescu, când aceasta era angajată în propaganda războiului sfânt. După 23 august 1944, presa a devenit din pro-Antonescu anti-Antonescu. La venirea regimului comunist, presa n-a mai vorbit deloc despre Antonescu, apoi după 1989, Antonescu a devenit totuși oarecum prietenul poporului. 2-3 ani după asta, vreo 2 ani după asta a intervenit domnul Ion Iliescu, care voia să se pună bine să nu fie judecat antisemit și la mareșalul și războiul sfânt a fost împins. Bine că ați deschis, înainte de știu că să-mi puneți o întrebare. M-am gândit, acum mi-am găsit și povestit. Încerc să-mi adun tot ce am scris, să văd ce mai pot să mai fac din el, să scot în niște cărți, pentru că s-a pierdut și am găsit un editorial al meu din 2011, și aia spune foarte important în care era vorba se împlineau 70 de ani de la trecerea Prutului și nu s-a sărbătorit anul acela, deloc nu s-a aniversat. Acum, uitându-mă peste acel editorial și dându-mi seama că e foarte interesant că au trecut 2 ani, deci
Uite, vezi că chiar un lucru interesant care le spun. Războiul din Ucraina ne oferă nouă următoarea narațiune. Un popor, cel ucrainean, se luptă eroi cu rușii pentru că ei s-au luat în bucată de teritoriu, da? Bun, deci domnul Zelenski e un erou, da? Mareșalul Antonescu a trecut Prutul ca să ia un teritoriu luat de ruși. Deci cam ceea ce a făcut, uite, și aici am făcut o blasfemie. L-am comparat pe blasfemie pentru Mareșal. Pe Mareșalul Antonescu cu Zelenski. Deci da. Ceea ce face Zelenski acum vrea să-și recupereze o bucată de teritoriu în bătălia cu rușii, da? Mareșalul Antonescu n-a făcut altceva decât a trecut Prutul ca să recupereze o bucată de pământ românesc luată de ruși. Măcar acum, după cei 2 ani în care, să zicem, e o întreagă, foarte propagandă, să zicem, anti-rusofobie, este foarte interesant, mi-a dat ideea acum, noi nu reabilităm pe Mareșal. De ce? Pentru că el a fost împins pe tema antisemitismului, care este o greșeală, în sensul următor. Orice personaj este complex. Dacă îl judec pe Cuza după viața personală, ar trebui să-l trimitem la lada istoriei, da? Mareșal, dar îl judecăm, deci când judeci o personalitate în istorie, niciodată nu îl judeci numai pe o dimensiune. Pe dimensiunea respectivă și eu cred că în condițiile concrete nu avea ce să facă, eram cu nemții erau ce erau, singurul lucru pe care am încercat să-l facem noi a fost să nu trimitem la Auschwitz pe evreii de la noi. Deci am dat un exemplu. De ce Zelenski este erou și Mareșalul nu e erou? Sau poate, poate peste vreo 4-5 ani și Zelenski va fi interzis în Ucraina. Poți să știi, ca să poți, eu am scris mult despre el, nu mi s-a întâmplat nimic. Depinde cum scrii. Dacă scrii Otova și nu cu nuanțări și nu cunoști, sigur că ai probleme. Și atunci, mulți dintre istorici evită să abordeze chestiunea, zicând, bă, decât să-mi bat capul. Să știți că, uite, acum mi-am dat seama că noi români avem un personaj celebru care este Ioanes, care ne caracterizează, care ne întruchipează pe toți. Nu vrem să ne batem capul dacă ați observat. Și el, adică jurnalistul e, nu știu, weekend, trebuie să scriu un articol, da? Nu știți. Îl înțeleg, nu eu, că eu nu sunt jurnalist. Și are mogulul este o anumită orientare, o știe, da? A mai avut experiența asta. Bun, are 2 posibilități. Să scrie un articol pe care să nu îl publice și să fie luat la ochi, sau să-l scrie și stă liniștit, se duce în weekend cu copiii, cu ăsta. Deci aici ține foarte mult și de comoditate. Apropo despre comoditatea poporului nostru, când credeți că a fost, sau de fapt care credeți că a fost momentul decisiv când poporul nostru și-a semnat singur sentința după Revoluție? Când a fost complice la asasinarea lui Nicolae Ceaușescu, am mai povestit, deja am citit deja o carte apărută în Occident, care istoria asasinatelor care trece la asasinat. Atunci, sigur că noi acum suntem deștepți și luci și spunem, iată ce a făcut echipa Iliescu, da, eu care am spus în vremurile respective, poporul a fost complice. Deci, din punctul acesta de vedere, această țară post-decembristă nu-și poate reveni decât dacă face o reabilitare, un nou proces și se vindecă. Pentru că, dacă observați, acel proces, care a fost groaznic, este la baza, este partea șubredă a justiției. Atunci a fost justiția prima dată, că între noi știu că o să spună, bă, dar n-avea ce face, cine era la judecătorul celebru. Bine, s-a sinucis.
Voina, nu, sau procurorul, da? Cum n-avea ce face? Și se împuște. Adică, dacă înțelegeți, da? Și am făcut acum o comparație. M-am uitat acum la un film, rusesc, Suvurov. Nu că de-aia mi-am amintit cu împușcatul. La un moment dat, unul din colonei promovați de Suvurov, care a fost cel mai mare comandant de oști al rușilor, din istoria rușilor, legat de noi că a făcut bătălia de la Râmnic și a devenit conte de Râmnic, moare Ecaterina a doua, vine fiul Pavel, care și aici interesant, ca de obicei, toți fiii se înfurioși pe părinți și introduce el niște uniforme din astea prusace cu zolufi și, mă rog, vine acest colonel, e chemat și decât să-și pună zolufi, se împușcă. Am dat un exemplu, sigur că așa și din coace. Deci, totuși, noi am fost atunci complici și după asta ne-am obișnuit. Au fost bucuroși că au arestat-o pe Zoe, care n-avea nicio treabă, au crezut povestea cu, nu știți, cu cântarul de aur, sau ce era, n-avea nici cântar de aur. Toți credeau, să știți că Dumnezeu nu are nicio diferență de atunci. Nu am evoluat cu nimic. Păi să știți că nu am evoluat, pentru că procesul lui Ceaușescu mi-aduce aminte foarte mult de procesul lui Ludovic și al lui Antonescu. Justiția a fost de când lumea și pământul o simulație. Deci vă dau o deosebire, nu, e o deosebire. Procesul lui Ceaușescu a fost meschin. Stați să ne lămurim. Cele două procese de care vorbiți, totuși, chiar dacă, sau chiar al lui Codreanu, chiar dacă au fost falsificate, au fost maestoase. S-a păstrat, deci Ludovic al XVI-lea a fost condamnat în convenție, s-au discutat vreo 2-3 zile și unul chiar a votat împotrivă. Să ne lămurim. Chiar și ghilotinarea nu l-au dus în dos și au tras niște tâmpiți. Nu, totuși. Au venit călău, adică dacă la Antonescu a fost un proces public în care judecătorul, procurorul, președintele îi spunea domnule, îi spunea băi, Icu. Au fost jurnaliști, cum a fost Călinescu, care chiar dacă erau de partea partidului, au putut să scrie pozitiv. Iuliu Maniu a fost martor, a venit și chiar a dat mâna cu el, deci până la urmă, sigur că era nedrept, dar s-a păstrat un lucru foarte important, maestrozitatea procesului. Acolo, uitați-vă, când te vezi camera aia și pe aia acolo și pe Stănculescu făcând avioane și pe domnul Măgureanu venit de la tăierea porcului. Te uite acolo, adică nici nu-ți vine să crezi, totuși, măcar sala să fi fost mai mare. Păi aveți dreptate că acum și codul de procedură și tot pentru, uitați, haideți să luăm judecătorii. E o simulație, nici măcar nu se mai ține cont de codul de procedură. Nu mai înseamnă nimic pentru ei. Deciziile CCR, ce mai înseamnă pentru ei? Atunci, da, erau maestoși. Acum e simulație... Nu era vorba și de sală. Și acum am fost și eu la multe procese și m-am mirat de un post decembrie de ce sunt așa lipsiți. Nu mai este o situație. E o anumită solemnitate a procesului care la noi nu se respectă. Adică, nu știu, de câte ori am fost jumătate. Intră, ies, ăia, se foșgă, vin avocații, își scot aia și neagră, aia de roba, judecătoarea, de câte ori am fost eu, voia să vorbească cu aia de alături, își punea o foaie, că mi se părea așa, totuși, vorba de... Nu, greșiți, procurorii sunt mari prozatori. Da, așa este, Shakespeare, ați mai spus odată, știu. Ei sunt, cred că toți au vrut să fie Shakespeare și, adică toate rechizitoriile lor sunt, chiar și ăsta de acum, adică autor de sintagme, Doamna cu coasa, Azilele morții, undeva sunt, cred că sunt niște prozatori nereușiți și toate rechizitoriile lor sunt prost. Eu m-am amuzat în perioada binomului, am desființat multe rechizitorii și în loc de probe găseam
Povești din astea, Povești, da. da, și mare, apoi sunt Shakespeare, sunt foarte buni psihologi. Păi eu stați așa că eu am auzit de un citat din Vespasian, adică în loc să arate proba, era un citat că banii n-au miros. La ei nu mai există probe, oricum. Ei, sunteți tânără. În rechizitoriu împotriva lui Dan Andronic, pe care l-am apărat în cazul acel cu ferma, este vorba, e foarte interesant, Institutul ăsta de Agricultură a avut un teren care, nu știu, i-a fost dat, i-a fost luat de Iuliu Maniu în 32. Gândi, în rechizitoriu am întâlnit 4 pagini împotriva lui Maniu. Deci domnișoara își făcea. Hai să fim și din coace. Dacă vă uitați la rechizitoriul acesta cu doctorițele, eu observ că procurorul este medic. Adică el ar trebui să spună, băi, eu nu mă pricep, iată ce spune o expertiză de specialiști. Mariu a apărut pe la televizor, a început să ne explice, nu știu, cu medicamentul ăla, mai avem o pic și ne ducem și ne tratează. Dar, și aici ca să închei, aici exprimă o rămășiță a regimului comunist, că întotdeauna procurorul a fost cuvântul lui a fost nu a fost pus la îndoială. Și noastră, de jurnalistă, este inadmisibil ca toată presa să dea, fără să pună la îndoială, fragmente de rechizitori. E un om care le scrie. Adică între el și un jurnalist nu nicio deosebire. Ba chiar el e poate un pic analfabet. Tot ce spune el acolo este luat literă de lege, publicat cu ghilimele sau fără ghilimele. Nimeni nu spune. Și procurorul zice, dar noi avem îndoieli. Da, asta este o moștenire. E o moștenire de pe vremea comunismului, când te lua procurorul. Și nici măcar de pe vremea comunismului, că eu știu de la bunicul meu. Dinainte de vremea comunismului era, să știți că mi-aduce aminte acea perioadă mult mai mult de prezent, când vine vorba de justiție, decât perioada comunismului. Mi așa mi se pare. Și perioada interbelică acum. Da. Sper că nu ați căzut în capcana în care n-am căzut eu după 90, să cred că perioada interbelică era o perioadă nouă. De aceea vă și spun. Da, era frumos în perioada interbelică dacă erai fata lui Malaxa. Da. Dacă erai Nicolae de Moromeți, te duceai la Secerat. Adică era frumos așa, știu, depinde de fata cu erai. Dacă erai al unul șerbului sau unuia de la țară sau muncitorului, era mai greu, da? Cu viața. Și nu mai era așa de frumos. Dacă erai, sigur. Deci, nu, perioada interbelică a fost, noi după 90 am repetat 99% din greșelile perioadei interbelice. Am înțeles. Revenind la presă, guvernul va deține în permanență monopolul asupra presei? Vom putea opri vreodată acest lucru? Nu, de data asta guvernul are monopolul. Dacă observați, nu mai există monopol asupra televiziunii și a radioului public. Ele sunt așa. Păi nu există contracte? Păi nu, ajung. Deci monopolul în sensul că puterea guvernului are în subordine două instituții publice de presă. Radio România Actualitate, 3, Agerpresul și cu televiziunea publică. Dacă ați observat față de anii 90-91, aceste instituții nu mai contează și atunci acționează prin contracte, dar nu e vorba de guvern, e vorba de partidele, de acele subvenții care sunt date partidelor, că mie mi se pare, mă miră că nu vă supărat, o prostie fără margine. De ce să dau subvenții unui partid? Da. De la stat. Vrea să fie partid, cum e în America, să contribuie, mogulii, fie să ia cotizație. Nu are bani, să fie de bine. N-are decât să facă partidul și ei, să scrie cărți să le vândă. Vă rog. Voiam să vă spun că am răsfoit cartea dumneavoastră În vestă printre fracuri
Și cred că există o singură poză cu Ion Cristoiu purtând Da, păi nu, stai, e foarte important. Da, vă rog. Eu l-am pierdut din adins. Adică eram la Sinteza Zilei, să spun, candidat domnul Oprescu și eu am spus candidat împotriva lui Blaga, care era omul sistemului la vremea respectivă, și într-una din serii am spus că dacă va câștiga domnul Oprescu, eu o să vin cu Papion, dar era, să fac o dezvăluire, o șmecherie. Eu întotdeauna, când îmi doresc ceva, spun că nu. Adică când încep să spun că nu e posibil cu tare, înseamnă că, de fapt, eu aș vrea să fie asta. Da, atunci a fost când mi-am pus Papion, chiar am apărut și, mă rog, acum domnul Oprescu este prin Grecia. Revenind la învestă printre fracuri, de ce învestă prin cancelariile lumii? Am purtat vestă, am introdus, chiar a fost o modă la noi, am și acum vestă, dintr-un simplu motiv care are multe buzunare. Și în vestă printre fracuri, pentru că normal era ca birou oval, acolo să mă duc, sau la Elisee cu haină. Să știți că vesta exprima și atitudinea și nevoia mea de a demonstra că sunt jurnalist. Pentru că, după părerea mea, vedeți, la începutul jurnalismului, jurnalistul este cel care nu se lasă impresionat nici dacă vine, hai să spunem, Iuda, ca să luăm un personaj, sau Pilat din Pont, ca să nu zic. Pentru că el, jurnalistul, a văzut toate. Deci, pentru el, dacă, nu știu, la noi există și în rândul jurnalistilor această, cum să zic, atitudine de șerpi. Românii au această chestie de distanțare față de putere. Puterea e mare undeva. Nu, occidentalii nu au. Iar jurnalistul nu are. Cine? Mă uit acum, ca să fac o mărturisire, mă uitam prin editorialele scrise 2013, 14. Doamne, câte articole am scris împotriva lui Ponta, îmi vine rău. Și acum chiar nu. Și eu mă întâlnesc cu Ponta. Noastră, când o să ajungeți ca mine, o să vedeți că eu scriam în fiecare zi împotriva lui Ponta, lui Crina. Acum, uitându-mă, dându-mi seama că nu rămâne nimic. Mă rog, putea să rămână, dar mai rămâne când unde lucruri sunt. Și nu mă înțeleg niciodată uite, ca să spun, ce treabă aveam eu cu Ponta? Îl cunosc, acum ne întâlnim, după ce a căzut în opoziție, e un om de treabă, poți să bei o cafea cu el, numai că eu eram supărat pe Ponta, după asta am fost supărat pe Iliescu, pe Emil Constantinescu. Să știți că am ajuns la înțelepciunea m-am jurat că în acest an nu mai sunt supărat pe nimeni. Pentru că fiind supărat, pierdeam eu timp. Jurnalistul nu trebuie să fie supărat. Nu, se uită acolo ca la o piesă de teatru. Revenind din nou puțin la politică, v-ați gândit vreodată să intrați în politică? Nu, am multe editoriale, chiar acum aveam un editorial al meu de 96, chiar l-am găsit acum, că unele le iau ca să iau fragmente, că am și idei generale, și în 96 început să întreagă isterie, că eu eram la evenimentul zilei, cum o să intru eu în politică, să candidez la prezidenție, și în 2 numere am explicat de ce. 1. Nu mă pricep, nu am nicio treabă cu politicul, presupune un anumit cinism, o anumită lipsă de emoții, normal, așa și e. Chiar cinism, din punctul acesta de vedere. 2. Politicul presupune o administrare a unei țări, a unui partid. Eu nu pot să mă administrez nici pe mine, nici măcar ceea ce scriu nu mai pot să mă administrez. Și 3, cel mai important, și asta vă sfătuiesc pe noastră, domnișoară, nimic nu e mai frumos decât să stai în sală. Adică, imaginați-vă noastră că eu aș intru în politică, da? Și mă duc, țin conferințe de presă unor coțofene. Adică eu le știu, da? Și vine și pun, eu cred că împreună că le-aș bate. Nu? Adică eu care știu, probabil că unii politicieni, da, păi la mine, care știu că am lucrat, am 30 de ani de democrație, le știu pe toate,
Și când văd câte prostii spun, știți că l-am întrebat, fac o paranteză, la un interviu pe domnul Cristoiu, conferința de presă, și zice, domnule, eu le băteam, adică toate alea de acolo, nimeni nu era calm, toate erau isterice, mai ales partea asta feminină a presei, tefelistă, cum zic. Și cum eu să stau așa pe scenă și să vină să mă critice, nu-i mai bine stai în sală, te uiți așa și vezi și zici, ia uite mă, ăla a jucat bine, n-a jucat bine. E foarte important să fii critic. Și ca să închei de la revista Teatru, am fost director. Cel mai mare critic de teatru de pe vremea mea era Valentin Silvestru, mare, uriaș, venea și dinainte, care, domnul și noastră, nu știți, mi-au povestit actrițele, problema la premieră, e acolo în cortină, nu știți, o gaură foarte frumos și când ești pe scenă, nu s-a deschis încă cortina și te uiți să vezi ce critici au venit. Când îl vedeau pe Silvestru, aproape că leșinau. Adică erau speriate de ce o să scrie Valentin Silvestru. Așa e mai bine ca jurnalist, adică să se preocupe politicianul de ce scriu eu despre el decât eu. Da, haideți să presupunem prin absurd că ați intra mâine, ce ați face? Cred că aș face un lucru pe care întotdeauna am stat de vorbă cu mulți politicieni, cred că la un moment dat în campanie și cu Gabi Firea. O știu, am lucrat împreună ca jurnaliști, am fost jurnalistă. Și i-am întrebat, domnule, dar de fapt, voi de ce nu faceți nimic? Vorbesc serios, adică, uite, ai luat ministrul culturii, da? Ministră. Ce face ea toată ziua? Adică dacă observați aici, eu aș face primul lucru pe care aș face un lucru mic. Mic. Adică fiecare ministru, dacă ar veni și ar face, nu știu, uite, și mi-aș propune digitalizarea muzeilor, la mine obsesia asta, adică introducerea multimedia. Și dacă toți vin cu niște planuri uriașe și repet, nimeni nu se mai ocupă de un podeț, nimeni nu se mai ocupă de un muzeu, uite, normal era ca ministra, eu dacă vin ministrul culturii, nu plec până când nu fac Muzeul Național. Nu se poate ca Muzeul Național al României să fie în reparații de 2 decenii. De ce? Orice turist când vine se duce prima dată la Muzeul Național. Observați noastră, spuneți și mie un ministru care, mă rog, hai să spunem că Alina Gorghiu s-a preocupat de aducerea ăsta. Adică măcar nu totul. Toți când vin au proiecte, dacă ați observat. Și premiere, și nimeni nu mai vrea să mai facă un podeț, o ușă. Toți vor să schimbe țara, da? Dacă toți au proiecte mărețe. Eu zic că eu dacă aș veni n-aș avea niciun proiect măreț. Păi uitați, să vă dau un exemplu. Revin la ministrul Predoiu, când în perioada când era ministrul al Justiției a spus că crima organizată ar trebui să primească un răspuns devastator. După aceea, când a devenit ministru de interne, spune că a pierdut lupta la categoria adulți cu drogurile. Deci și-a propus omul o ripostă devastatoare și după aceea a spus că a pierdut lupta. Era devastatoare. El trebuia să-și propună, repet, să repare liftul. În România, dar el și-a propus Hidra, ziua Z, și-a propus multe. Deci, în România toată lumea are proiecte mari. Toți și cetățenii. Nimeni nu mai vrea să se ocupe de lucrurile mici. Care lucrurile mici, dacă fiecare ministru, fiecare secretar, când a venit acolo, își rezolvă, repet, o ușă, liftul, nu merge liftul. După asta, de ce trebuia devastat? Deci, încerc și eu să fac ceva. Să știți că niciodată când am preluat un ziar, niciodată, și am atâtea ziare, nu veți auzi de la mine sau nu veți găsi ce voi face eu și voi trece. Nu știu, de fiecare dată am zis, să mă duc văzând și făcând. Dacă ați observat, toți când ajung în fruntea unui ziar, în fruntea unei trepi, în fruntea unui partid, toți vor să facă ceva, anunță urișește. Nu știi. Întâi să vedem și repet. Putem da și titlul unei cărți. Vreau să fac lucruri mici. Nu mai vreau lucruri mari. M-am săturat de România unde se fac lucruri mari, revoluții și de fapt nu le face nimeni. Dacă faci lucrurile alea mici și utile, sunt de 100 de ori mai bune pentru țară decât dacă faci și, nu știu, de replică devastatoare.
Revenind la cariera dumneavoastră, am mai spus că aveți 56 de ani de presă, deci ați făcut presă de-a lungul timpurilor. Spuneți-mi, cum v-ați adaptat trecerii timpului? De fapt, cum v-ați menținut în primă linie la schimbările societății și schimbările politice? Și, de fapt, cum priviți politically corect? Există, eu am ca moto finalul din mitul lui Sisif. Asta nu o să te tânără și nu o să înțeleg. În mitul lui Sisif, în final, ca și în mit, Sisif urcă bolovanul. Îl urcă, coboară bolovanul, îl urcă bolovanul. Și cam eu spune o chestie genială. Spune în final, trebuie să numai lupta, urcarea bolovanului de ajuns. Trebuie să ne-l imaginăm pe Sisif fericit. Deci eu cred că un profesionist din ăsta nu-și propune nimic. Adică își propune să scrie un editorial, da? Adică eu când am venit la emisiune n-am zis, aoleu, și voi da lovitor. Nu știu. Adică aici este problema. Și atunci, sigur că n-am ținut cont de... sigur, vă avertizez, asta te costă. Pentru că normal era ca la vârsta asta eu să am o insulă, să am niște castele și sau să am o televiziune și eu să pocnesc din deficit. Acum sunt un biet pensionar. Să știți că costă. Asta presupune independența, profesionalismul presupune un efort uriaș, pentru că acolo unul câștigă printr-un șmen în presă, nu știu, 1000 de euro, eu trebuie să câștig muncind o lună, două. Dacă vă uitați pe Cristoiu Blog, n-am publicitate. Credeți că era așa de greu să iau în campania electorală publicitate? Nu. Am publicitate dată de YouTube, dar nu am publicitate dată. Este foarte ușor să te compromiți. Este atât de ușor. Nu te costă nimic. Totul este să ai o conștiință care să fie adormită. E bun, și dacă te compromiți, care este problema? Înainte să închei, aș dori să vă întreb, care sunt sfaturile lui Ion Cristoiu pentru tinerii care nu se vor amprentați de ideologia woke? Eu nu cred că se exagerează. Eu nu cred în credința acestei ideologii. Cred că asistăm în lumea de astăzi la ceea ce maică-mea numea, dar nu știu dacă la București există, se numește izmeneală. Adică izmenit era unul de la Găgești, cu una care când venea de la sapă își punea o floare în păr. Adică ea venea de la sapă. Și atunci simțea nevoia, așa și eu cred că toate aceste manifestări sunt ale unei societăți occidentale decadente care o duce bine și de prea bine n-are ce face. Adică chiar nu are ce face. Zic că am povestit eu mereu cu acele fetele teroriste care l-au asasinat pe Alexandru II, erau fiice de guvernatori. De ce făceau asta? Că n-aveau ce face. Că dacă ar fi fost fiice de mujici, trebuia să spele și pe tare. Așa și cred că asta. Eu nu aș acorda atât de mare atenție și a spune că e un pericol, pentru că nu are cum să fie pericol. Și ascultați ce vă spun. Sunt câteva, și aici închei, câteva trăsături ale omului care vin din genă. Nu suntem nemuritori, trebuie să facem copii, să ne perpetuăm. Deci toate aceste povești nu pot fi, ele pot fi la un moment dat împotriva, să spunem, firii. Da, dacă într-o țară e împotriva firii, vine o altă țară, un neam proaspăt, îți vine în coastă și îți ia locul. Să știți că așa, turcii inițial au fost otomani, turci proaspeți, cu tare, ăsta, și au luat locul bizantinilor, care aveau și ei tot un fel de boc. Toate se deau în cetate și toate erau bibilite și cu tare, da? Și după asta turcii s-au corupt și ei, da? Și au venit în coasta lor rușii. Din fericire pentru ruși, n-au reușit să trăiască atât de bine încât să
să se corupă. De-aia eu nu cred că din punctul acesta de vedere nici nu dau mare atenție, pentru că ele sunt, repet, niște manifestări ale unor oameni care n-au treabă, pentru că nu trebuie să-și câștige existența. Maestre, vă mulțumesc foarte mult pentru că ați acceptat invitația aceasta. Și eu vă mulțumesc. Vorbiți despre ceea ce lor nu le pe plac să audă. Tăcerea nu e răspunsul, căci tocmai asta e vrerea lor. Și nu mai primiți cu îndestulare batjocura, trădarea. Nu stați neclintiți pe când alții vă hotără soarta. Cazul de la Pantelimon pentru noi înseamnă că au trecut prea departe. Își aruncă vina unul asupra altuia, un teatru ieftin. Acesta e sistemul. Un sistem bolnav ce s-a întins până la crimă. Acesta e statul paralel ce a pătruns în toate colțurile. Un stat paralel ce n-a adus decât haos. Acest stat a înțeles greșit de mulți ani menirea sa. El nu-i numai să încaseze taxe, să-și acorde privilegii și să ridice caste. Oamenii străini de neamul lor, oamenii lipsiți de cinste, de valori, de principii morale, de cuvânt, fără dorință de a ajuta pe alții, se cuvine să fie trimiși acasă și după ce vorbiți, schimbați-vă și soarta.